Au trecut de la pescar, nu... Asta s-au Așa dus. s-a dus la capul dealului s-a venit. Păi, dar eu cred că se ajung, poate o fi pe aici. Dar cine face și acolo? Cine și acolo, nu înțeleg? Așa pescăniene care o luat arendă. Așa se căre. Să căreze și ea. Dar pe anul meu să mână săcăriene. Ai faci și sănătoasă, faci sănătoasă. Oi, fac. Și mai văd și asta să fiu mai ieșit. Dar cum te cheamă? Ce? Tine. Dina. Al cui? Al Fortuna ori al Doni? Eu Dina asta lui tata. Da, ce? Te întreb. Da. M-a întrebat niște oameni, să iese înainte al lui Doni și ori al lui Fortuna. Am fost Eu nu știu. Am dat cu dânsul, mi-am divorțat, dar eu am rămas în țipulia lui Domnului. Nu mi-am mai făcut și nimic. De asta te-a întrebat, m-a întrebat, nu știu eu cui. Dar și aude de mine și... Avem bază. Pur să mă întreba din și familia are. Avem bază. Știi, ăsta, ori din partea ori partea asta. Doar un curs. Un curs. Băi, dar eu de atâta am văzut că trebuia să-mi dau trafă. Eu dacă nu pot dormi, nu pot, mi-am făcut de afară, le văd, vei, dau 200 de lei, vine și îmi face ăsta lucru. Dau un brânză și ieși la poartă. Dar cu cerca, cum timp ai cu cerca? Cerca, cum timp ai cu cerca? Da, cum? Cum mă fac eu? Te întreb, o băgat de vine ori, nu? Păi, de aceea. Mi-am pac. Ata, să știm poate să apucă. Hai gata, dă-ți la 14 de paște, dă-ți la 14. Cum m-am pac? Am înțeles. Tot ai cu pașii de șer la vale pentru... S-a lăsat tăta sară, văd cu nata, de-am mă Tania nu mare cu tine nică. Dar nu pe ce eu n-am fost așa. Stai-mi pace. Stai din... Eu, dar voi stai pe Da, stai, iau, să... Uf. La fie cu dânsa. E, dar și sănătos de el. Hai, Hristos a înviat. Hristos să ne și spodeajitor, Hristos să ne dea sănătate la toată lumea. Hristos a înviat care s-a petrecut. Da, Să facă din mormânt. ai fost acum Talida? Și Talida ta? am fost alt. Și acá? Dar bune și. Nu era, că eu nu era acasă. Și ieri am strigat o grămadă. Dar nu era. Nu era pe, era la sursă. Și un sănătos, fără durere, fără nimic tare. Dar când am văzut tractorul ieri, of, Doamne, am crezut că vitalic. Haide, mă, tu mai cântai câte un cânt cu uneori, ia mai cânti tu, cu Znega Julea. Și? Câte un cântnicel de-al Znega Julea. Ia, deci nu pot să mă duc cânt. N-am cuvinte, nici cuvinte, nici glas n-am. Cât am plâns. Și când am văzut că este Dar nu două vrei, tractori. Dina, dă-ți dau o întrebare. Nu vrei să măreți chiar? Da, du-te. Am scăpat, cui trebuie? Unul m-a răcignit, în pod am dormit, unul îmi lăcut. Dar ce să m-am mărit? Bătrânieță de acolo. Da, m-am mărit. Mai tai. Hai, lasă, lasă lemn. Mai pui un Auzi, foc. noi îți punem pe YouTube și tu și vrei să alegi un om de acolo. De unde? Pe YouTube, pe internet punem. Dar du-te fac, Dați-i pașii și... dă-i pac eu de mare taxă. Eu cu Ion, numai că copiii. Hai, Hristos a înviat. Trăim și glumim și a răspuns Dumnezeu. Nia nu întreb. Am 64 de ani și nia nu întreb. Hai să scris spunem. Da, cum? Că ne-a întrebat bărbat. Eu mai ghinim, cum o zis Dumnezeu să el pe ce mea. Mi s-au ludea de altă iar unde a fost, eu mi-am discat lemnele, tăticele, dar ce îmi cealaltă să-i fac. Să dorm în pod, și
Fac și vreau, mă dai și... Nu, nu. Правильно, да. Дай Да, бажай. Hristos a înviat, Hristos este Mântuitor, Ну, ну, Hristos îi fac partea, Dumnezeu să ierte pe mamta, Da, da, Bărdan tauta trăiește, dar lasă trăi. Bărdan trăiește. Da, cum aș trăi, eu pensionam, dar el trebuie să aibă. Eu știu că trăie în casa la mamă, de acord. Dar pe acolo știu ce și acolo. N-am fost, dar unde am fost? Dar la Ida lui Ania, zici că ai fost altfel. Я что за легкий уляк, уляк. Вот. Ai luat tot până la urmă? Eu pot să-mi zic, Dar mi-a cui? spus Liba,